Bună ziua, frumoși mei pești! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea bonus pentru voi, pentru luna februarie, ce au mai rămas din această lună februarie și este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în pești. Începem! Primele 3 mesaje pentru voi, să vedem care sunt ele. Să vedem... Ok, ne oprim. Primul mesaj. Coerență, empatie și libertate. Respect, dragi pești. Pentru voi, mesajele sunt extraordinar de clare, aș spune eu. De ce? Pentru că, indiferent cu ce vă confruntați în această perioadă, aș spune luați o pauză ca să fiți coerenți. De ce? Pentru că poate unii dintre voi sunteți prea empatici sau vă ghidați prea mult prin ceea ce vă zice inima voastră și nu există coerență. Nu putem să ne ascultăm doar inima sau doar intuiția sau doar sufletul. Trebuie să ne ascultăm și mintea și trebuie să ascultăm și ceea ce percepem. Voi sunteți foarte senzitivi, să zicem așa, da? Și percepeți foarte multe lucruri, doar că de foarte multe ori greșeala cea mai mare a peștilor este că ia decizii doar prin sentimente sau doar prin inimă, cu inima. Și aici este vorba despre nu. Ca tu să te simți o persoană respectată, ca tu să te simți o persoană liberă, dar liberă nu la modul să faci ce vrea moșchiul tău, ci o persoană liberă să ia decizii corecte, o persoană care să își dea voie să se exprime, o persoană care dacă simte ceva să își dea voie să spună acel ceva, da? Deci aici este vorba de a câștiga. Trebuie să vă câștigați din nou respectul de sine, libertatea de expresie prin coerență. Luați-vă timp să gândiți de ce și cum trebuie să schimbați acest aspect al vostru. De ce luați decizii doar cu inima întotdeauna? Pentru că de foarte multe ori ne avem foarte multe de pierdut în momentul în care deciziile le luăm doar cu sufletul. Mare atenție, mesajele sunt foarte clare pentru voi. Dacă vreți să trăiți o viață liniștită, să zicem, sau liberă, da? În libertate, dar insist, nu libertatea la care se gândește toată lumea să faceți ce vreți voi, ci libertatea în care să nu te simți constrâns sub nicio formă și să fii o persoană respectabilă care cu foarte mare coerență ia decizii în viață și cu foarte mare coerență știe cu cine trebuie să fie sensibil sau cu cine trebuie să fie empatic și cu cine nu. Este o lecție, cumva îmi vine să spun, pe care peștii trebuie să o învețe. Pentru alții dintre voi, prea multă libertate, atenție, prea multă libertate, adică, cum am zis mai devreme, nu trebuie să faceți ce vrea mușchiul vostru, pentru că sunt foarte mulți pești, de ce nu, care energia peștilor, hai să facem o mică paranteză, să descriem un pic așa în câteva cuvinte persoana, nu 100%, pentru că n-are cum, pe harta noastră natală suntem tot ce avem acolo, da? Nu suntem doar pește, de exemplu. Zodia peștilor este reprezentată de 2 peștișori, unul cu capul încolo și unul cu capul încolo, da? Deci aici avem 2 caracteristici, o dualitate, da, mă roșu de aici mă mănâncă, avem o dualitate în zodia peștilor în care un pește trage către stânga, unul trage către dreapta și peștele este așa cumva indecis, este
bulversat, nu înțelege, nu se înțelege nici pe el, nu preferă câteodată să dea bir cu fugiții decât să-și asume anumite responsabilități sau să-și asume anumite greșeli pe care le face, sunt alunecoși, da? Încearcă să se strecoare pe unde pot și cum pot și pot fi inclusiv pe parte negativă, să zicem așa, pot fi niște fugitivi, să zicem așa, da? Fug de responsabilități și nu sunt asumați. Așadar, coerență mare vi se cere, pentru că dacă sunteți pe vibrație negativă într-un fel sau altul și sunteți așa din floare în floare și sunteți liberi ca pasărea cerului și nimeni să nu vă zică nimic, e momentul să începeți să vă puneți în papucii celui cu care conviețuiți sau celui cu care împărțiți această, hai să o numim, cu care îți permiți foarte multe libertăți. Da? Pune-te în papucii celuilalt și respectă un pic mai mult acea persoană care o ai lângă tine. Da? Încearcă să fii... Cum te-ai simțit tu? Pentru că de-aia vorbim despre empatie. Cum te-ai simțit tu ca celălalt să-ți facă exact ceea ce tu faci? Adică să faci ce vrea mușchiul tău. Întrebătoare. Pentru cei care vibrați în acest peștișor care vrea să ducă în stânga-dreapta. Ok? Cam asta este. E momentul să începeți să vă așezați așa și să vă gândiți. Ce credeți că ați simțit voi? Da. Mai departe. Să vedem. Judecata avem aici. Toate semnele sau semnalele spun că ești exact acolo unde ar trebui să fii. Interesant mesaj. Judecata în tarot este cartea trezirii, este cartea, hai să zicem așa, transformării într-un fel sau altul. Mă trezesc la realitate, Doamne, și văd și îmi dau seama, voi stai puțin că nu sunt coerent, stai că nu e ok în viața mea, stai că nu n-am de unde să mă apuc, n-am pe unde să mă apuc, nici pe mine, nici pe celălalt. Sau, mă rog, nu neapărat că vorbim despre iubire, viața mea e un haos aici, eu trebuie să fiu coerent. Peștele, în general, are o viață destul de haotică, se întâmplă multe în viața unui pește. Și aici e vorba de a pune puțină ordine, nu neapărat ordine și disciplină, este vorba de trezire. Mă trezesc să văd cât de incoerent sunt, cât de incoerentă e viața mea, cât de incoerente sunt relațiile mele, comportamentul meu, da, și așa mai departe. Este vorba de trezire. Ești exact acolo unde trebuie să ești, să fii, să ești. Da, eu râd singur aici. Bă, nu e ok să mă bucur singură, trebuie să facem live-uri. Ești exact acolo unde trebuie să fii, pentru că ai nevoie să te trezești și să vezi unde ești incoerent. Dacă în viața ta există haos în momentul de față, pune mâna și întreabă-te ce ai de făcut de acum încolo. Pentru unii dintre voi este despre a nu mai fi atât de empatici și a cădea victimă celor care, da, care vă pot, hai să zicem, abuza într-un fel sau altul, emoțional, da? Și trebuie să vă recuperați acea libertate de a putea spune ceea ce ai de spus, a impune un respect și așa mai departe, da? Deci, toate evenimentele din viața ta în momentul de față, indiferent care este haosul pe care îl trăiești, sunt exact ceea ce trebuie să fie ca tu să te trezești. Împăratul, uite, aici, da, ordine și disciplină. Ordine, disciplină și
putere, aș spune, sau potență, autoritate. Împăratul vine cu următorul mesaj. Dacă mă mănâncă nasul. Să fii o autoritate în propria viață implică multe responsabilități sau multă responsabilitate. Așadar, aici avem mesajul respectului. Ca tu să poți să impui respect, trebuie să urmezi niște, hai să zicem așa, niște discipline. Trebuie să te structurezi în primul rând, pentru că nu poți trăi incoerent. Da? E ca și cum eu fac totul pentru ceilalți, dacă vorbim despre prima variantă în care sunteți victime, eu fac totul și mă sacrific și sunt empatic și ajut pe toată lumea și sunt în extrema unuia dintre pești, da? În care prin tot ceea ce eu dau către celălalt, din punctul meu de vedere, normal ar fi să fiu respectat, dar nu sunt. Îți dă de gândit fraza asta, da? Când apare împăratul într-o etalare, mai ales când se așează aici lângă mesajul de empatie, vrea să spună că tu nu ești o autoritate în viața ta, adică tu nu te respecti pe tine. Pentru că în momentul în care doar dăm, suntem doar fântână de nesecată de a oferi, devenim, n-avem cum, este imposibil să nu devenim victime, da? Sau martiri, dacă vrei. Noi nu suntem nici Isus, nu suntem nimeni să fim martiri în această viață. În această viață, sau cel puțin pe pământ, se trăiește în funcție de ce oferim, trebuie să primim. Dacă nu primești același lucru, nu ai cum să continui, să fie acea fântână nesecată. Și împăratul vine să-ți spună acest lucru. Judecata vine să te facă să-ți deschidă ochii, să vezi că nu e ok această martirizare sau sacrificiu total către ceilalți și că e momentul să pui piciorul în prag. Împăratul vine cu autoritate și îți spune că trebuie să te responsabilizezi de toate aceste sacrificii în van, probabil, pe care le faci cu cine nu merită atenție. Da? Pentru cei care sunteți libertini și sunteți așa foarte cu peștele celălalt, în care trebuie să vă treziți odată că poate aici judecata vine și spune că ești exact unde trebuie să fii. Mare atenție, că e posibil ca partenerul de viață să-ți plătească cu aceeași monedă. Dacă tu ești libertin, nu știm, eu nu știu ce partener de viață ai sau, mă rog, prietenii pe care îi ai, cu cine ai tu atât de mult curaj să fii atât de liber și să faci ce vrea moșchiul tău, da? Aici vorbim despre apare împăratul care probabil că îți va plăti într-un fel sau altul cu aceeași monedă. Apare o persoană autoritară care îți va arăta ce înseamnă irresponsabilitatea cu care tratezi această persoană, lipsa de respect și empatia pe care o ai față de celălalt. Așadar, nu poți să pretinzi că ești cap de familie sau că ești, știu și eu, să-ți dai tu o explicație încât să zici că eu am dreptul să fac orice pentru că sunt bărbat. În general, bărbații fac acest aspect și mă uit în ochii voștri, da? Așadar, dacă tu crezi că ești o autoritate, asta implică să fii foarte responsabil. Când îți iei libertățile de a face ce vrea mușchiul tău, nu înseamnă responsabilitate, înseamnă tiranie. Pune mâna și disciplinează-te sau lasă omul de lângă tine, lasă femeia de lângă tine să-și trăiască viața, nu-i mai face viața un calvar aici, îmi vine să zic. Un pic de respect ar trebui să ai față de acea persoană. Na.
că am venit să vă cert azi. 9 de cupe. Trăiește într-o stare constantă de recunoștință. Pentru voi cei din a doua categorie care nu respectați persoanele de lângă voi și faceți ce vrea mușchiul vostru, aici acest mesaj ne arată că ai o autostimă extraordinar de înaltă, îți place să trăiești doar satisfăcându-ți nevoile emoționale sau fizice sau, personale. Tot ce simți, aia vrei să trăiești. Noule de cupe este cartea, uite pe asta aici. Da, astăzi, nu că mi s-a pus pata pe voi, da? Că mie nu mi se pune pata pe nimeni. Eu ce simt așa să transmit, aia transmit. De-aia mă și pun câteodată așa foarte, nu știu, autoritară sau... Avem această persoană care este într-un fel de furgonetă caravană, să zicem așa, autocaravană de asta. Aici își trăiește viața cum vrea ea. Pleacă cu mașina asta unde vrea ea, când vrea ea, își ia câinele și se duce în lume, da? Și e super satisfăcută. Este cartea satisfacției emoționale. Dacă mie mi se pune pata să iau mașina și să plec și să nu vin 3 zile acasă, nu vin. Uite, eu am libertatea să o fac. Da? Pentru că de-aia sunt un împărat aici. Sunt buricul pământului și nu mă gândesc că ăla de acasă sau aia de acasă stă și plânge și suferă și nu înțelege de ce eu fac chestii de genul ăsta. Aici, exces de autostimă pentru unii dintre voi. Vă credeți cu dreptul de a face ce vrea mușchiul vostru. De-aia zic, insist aici foarte mult, să insist în capul meu, am mușchiul tău, uite așa, faci ce vrea mușchiul tău și nu e ce trebuie. Va exista, dacă nu există, va exista, va veni acum, în curând, o perioadă în care vei vedea vei fi obligat să vezi ceea ce trebuie să vezi la tine, în comportamentul tău. Pentru cei din prima variantă, care sunteți voi super empatici și foarte victime sau, victime nu, dar cum se zice, cum am zis mai devreme, că sunteți salvatori sau sunteți cei care vă sacrificați, sunteți martiri, da? Că asta ziceam. Noule de cupe, mesajul ăsta cu trăiește într-o stare constantă de recunoștință nu este ca tu să fii recunoscător pentru faptul că doar să te mulțumești cumva că îi ajuți pe ceilalți. Da, e foarte ok să faci acest lucru dacă asta simți, pentru că în zodia peștilor există foarte multe persoane care au vocație interioară de a ajuta. Sunt mulți dintre pești care îi vezi în organizații de-astea, în ONG-uri, să strâng ajutoare pentru cei nevoiași. Sunt foarte multe persoane care fac parte din această zodie, da? Da, fii recunoscător sau nu recunoscător, sau fii recunoscător că ai această sensibilitate. Dar nu uita că nu e doar despre a le satisface dorințele sau nevoile celorlalți, ci și ale tale, pentru că noule de cupe cartea dorințelor. Eu am nevoie să mă simt iubit și eu am nevoie să mi se satisfacă anumite nevoi și eu am nevoie de împlinire sufletească. Da, de-aia spun, pentru voi această perioadă este de foarte multă coerență aici. Trebuie să fim coerenți cu tot ceea ce facem și cu ceea ce dăruim, dar și cu ceea ce trebuie neapărat să primim, pentru că altfel ne ducem pe copcă. Da. La capătul cărților avem 5-ul de spade, care spune nu poți avea dreptate mereu. Ăsta e mesajul pentru cei cu mușchiul vostru. Da. 5-ul de spade este
nemulțumitul. Această persoană are fața așa acră, ca și cum nu-i convine mesajul care îi se transmite. Nu o să-ți placă ce auzi în etalarea asta. Poți să mă înjuri în comentarii, nu are importanță pentru mine. Pe mine nu mă atacă mesajele care fac clicuri în capul unora dintre voi, da? Nu poți avea dreptate mereu. Nu poți, n-ai cum. Trebuie să fii empatic cu celălalt de lângă tine. Și pentru cei martiri, nici voi nu puteți avea dreptate mereu. Pentru că tu poți stai într-o lume haotică, mentală, în care să zici nu pot să fiu altfel, eu simt nevoia să ajut, eu trebuie să, nu știu, habar n-am ce vă ziceți voi acolo, nu, coerență, nu îți folosește la nimic să trăiești doar în extrema asta. Nu pot să zic altceva. Da, mai departe, îngerii iubirii. Lasă-ți prietenii să te ajute. Poți să iubești fără frică și atracție. Interesant. Finanțe și job aici pentru unii dintre voi. Pentru cei cu mușchiul vostru aici, dragii mei, dacă sunteți într-o relație și într-un fel sau altul faceți ce vreți voi în relația asta, voi sunteți autoritatea, poate este din cauza faptului că ești singurul care aduce bani în casă într-un fel sau altul și celălalt, nu am ce să zic mai mult de atât, da? Și asta îți conferă ție o stare de potență și de eu sunt șeful, cum am zis mai devreme, da? Fii coerent, că nu doar banii, oricine în viața asta, partenera ta de viață, într-un moment sau altul, poate să se trezească odată și să se sature de toate astea, da? De îți spun aceste lucruri ca tu să începi să fii coerent. Își poate găsi un job în orice moment, poate să facă o schimbare radicală instant în care tu să te vezi așa, cu gura căscată și să nu înțelegi nimic. Dacă singura autoritate pe care ți-o permiți este faptul că muncești sau că ești singurul care muncește, atenție, da? Pentru că aici se spune că poți să iubești fără frică și probabil că ce lipsește sau nu, e vorba aici de lipsa atracției, probabil că nu mai ești, persoana de lângă tine nu mai este atractivă în ochii tăi și poate tu de-aia ți-ai atâtea libertăți, pentru că o vezi prea cu capul plecat. Capul plecat pentru că e cumva, depinde de tine material. Și aici este ceea ce e o mare problemă. Problema asta cu libertatea asta de a ne crede că suntem stăpâni pe celălalt doar pentru că îl întreținem este cea mai mare greșeală, pentru că asta se poate remedia în orice secundă. Lasă-ți prietenii să te ajute, vorbește cu prietenii tăi și vezi ce-ți spun. Așa, tu fii sincer cu prietenii tăi și povestește-le comportamentul tău, povestește-le toate lucrurile astea sau nu neapărat duci la prietenii tăi, du-te la un terapeut ca să vezi, să vorbești acolo în siguranță. Nu e despre asta. Situația materială se poate schimba în orice moment. Depinde de tine dacă tu te gândești. Dacă îți dă de gândit, aș spune mai repede, că nu este niciun fâs faptul că ești singurul care aduce bani în casă. Pe de altă parte, dacă sunteți cei care
faceți tot pentru partenerul de viață, inclusiv munciți de vă rupeți cărca, încercați să fiți atractiv pentru partenerul de viață și ăsta nu face nimic, nu dă doi bani. Aici e ca și cum ți se spune că tu trebuie să-ți bagi în cap că tu meriți să fii iubit, da? Și că poți să iubești. Dacă ai de-a face cu o persoană rece care nu apreciază nimic din ceea ce tu faci în relația ta, de-aia spun, coerență. Coerență trebuie să se pupe una cu alta, n-ai cum altfel. Lasă-ți prietenii să te ajute. Din nou același sfat, du-te și tu la terapie ca să poți să te pui pe picioare. Pentru cei singuri, dragii mei, dacă sunteți singuri și faceți ce vrea mușchiul vostru, ce să zic, e normal să fie așa. Ideea este să fiți siguri și să nu-i faceți pe ceilalți. Adică e ca și cum trebuie să respectați persoanele cu care, dacă tu azi ești cu o persoană, mâine cu altă persoană, poimine cu altă persoană, dar lași de înțeles fiecăreia dintre aceste persoane, le lași de înțeles că mamă, nu mai poți după ele, că le iubești pe toate, că și așa mai departe și alea se iluzionează, da? Mare atenție aici, pentru că tu poți să mergi așa în viață, dar trebuie să înveți să fii sincer și să spui, da? Măi, ăsta sunt, nu mă pot lega la cap cu nimeni, îmi place și de tine, îmi place și de tine și de tine și așa mai departe. Pentru că aici este vorba despre a respecta chiar și o noapte de amor cu persoana respectivă, persoana aia să se ducă să se culce cu tine, sau să aibă o noapte nebună cu tine, cunoscând adevărul din start și să zică, da, ok, facem doar asta, nu îți cer altceva, nu am alte așteptări de la tine. Aici se spune că, într-adevăr, poți să iubești fără frică. Faptul că tu ai o problemă, du-te la terapie. Dacă ți-e frică să iubești, du-te și rezolvă-ți problemele emoționale. Nu pot să zic altceva. Pentru unii dintre voi e posibil aici să apară cineva la locul de muncă sau să vă atragă cineva de la locul de muncă. Dar depinde de tine dacă tu cauți doar așa să ai o noapte nebună sau cauți într-adevăr o relație. Dacă într-adevăr cauți o relație, aici ca și cum nu te lăsa doar, da? Te cere sfaturi, pentru că te văd într-un fel sau altul foarte pornit, sau primul lucru care te face să intri într-o relație, așa, care iese din sufletul tău, este atracția. Dacă ai o atracție față de cineva, intri în relație cu persoana aia și poate nu știi cu cine intri în relație. De-aia spun, ai o treabă de făcut aici cu tine. Calul, avem calul, libertate și acțiune. Libertate de acțiune. Avem mesajul libertății. Ai obligația, da, să înțelegi ce înseamnă să trăiești liber și să faci ce vrei tu în momentul în care ești foarte sigur și coerent, da? Și bineînțeles aici implicăm și empatia și implicăm tot ce am zis până acum, nu batem câmpii. Câinele, loialitate, dragii mei, loialitate și determinare. Aici trebuie să fii cumva ambițios și cu picioarele pe pământ și să înveți ce înseamnă să trăiești în libertate, dar în același timp să existe respect și loialitate. Și de o parte și de alta, și pentru prima variantă și pentru a doua variantă. Și avem soția, compromis. Unii dintre voi sunteți într-o relație și faceți ce vrea mușchiul vostru. E momentul să începeți să vedeți cealaltă persoană, să empatizați cu ea și să vă frânați un pic așa această libertate, văzând ce tip de
haos provocați în relația voastră și să învățați ce înseamnă loialitatea. Soția ta nu e un cățeluș, îmi vine aici. Are dreptul și ea să se exprime și să-și spună nemulțumirea și are dreptul să-ți spună ce trebuie să schimbi la tine. Dacă mai vrei să trăiești în această relație, dacă nu, ieși din relația asta, n-ai ce să mai cauți. Roata a capătul cărților. Finaluri, un final și un nou început. Pentru unii dintre voi, da. Hotărâți-vă odată, fiți coerenți și nu aveți de ce să mai stați într-o situație în care nu există respect, unde nu există decât dreptul la libertate. De-aia spun că e vorba despre coerență. Luna asta este pentru coerență la voi, da? Despre trezire. Se vor întâmpla lucruri care îți vor arăta că ești exact în situația în care trebuie să fii, ca tu să începi să iei atitudine aici, cu energia împăratului. Foarte tare e tălarea voastră. Aștept și înjurăturile. Hai să vedem alte mesaje. Dragonii, omoară-ți dragonii din capul tău, tâmpenile pentru voi ăștia cu dreptul la a face ce vrea mușchiul vostru, omorâți-vă păsăricile din cap, că sunt doar iluzii. Dragonii nu există, sunt doar animale din povești inventate. Pentru ceilalți care sunteți așa foarte martiri și vă sacrificați, omorâți-vă gândurile astea că trebuie să fiu așa, că eu sunt așa, vezi ce spui, nu întotdeauna ai dreptate, nu uita acel mesaj, da? Călătorie. Ai toate răspunsurile, îți spune acest mesaj, tu știi ce ai de făcut, această persoană are o hartă în mână, ea știe unde trebuie să ajungă, știe cum să ajungă acolo, ai toate elementele pe masă. Doar trebuie să le pui în ordine, pentru că nu ești coerent, da? Ești cam asta este problema. Și întotdeauna este posibil să rescrii această poveste. Se pot schimba lucrurile, da. Se poate termina un ciclu și începe un nou ciclu în viața multora dintre voi, cei care într-adevăr vreți să faceți treabă și să fie liniște și pace în viața voastră. Da, se poate. Ideea e că aici avem nevoie de maturitate, responsabilitate, disciplină și respect și empatie. Avem spinii de la trandafir la capătul cărților, care ne spune să îți împletești coroana pe care o meriți. Împletește-ți coroana pe care știi că trebuie, că știi că o meriți. În cazul celor din prima variantă, martirii, aici vorbim despre și Isus avea o coroană și el s-a martirizat și cu ce a servit acea martirizare. Gândește-te. Pentru cei din cea a doua variantă, împletește-ți coroana care știi că o meriți. Nici nu e nevoie să te duci în extrema cealaltă în momentul în care tu realizezi ce faci, devii coerent și zici, wow, stai așa că am înțeles, m-am trezit aici cu judecata. Mă duc, fac terapie, vorbesc despre nevoia asta mea de libertate, de ce știu eu, tot ce te face pe tine să fii așa. Devin coerent și ce fac? Poate mă duc în cealaltă extremă. După cum am zis, peștii sunt două extreme, da? Total diferite. Unul vrea în stânga și altul trage în dreapta. Și când ne ducem dintr-o extremă în cealaltă extremă, ne ducem și începem să ne simțim vinovați, ne biciuim singuri, poate ne apucăm de droguri, de alcool, de
în loc să faci asta, du-te la terapie, da? Cam asta e, cam ce vrea să ne spună în esența această etalare. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Na, interesant, foarte interesantă etalare. Vă pup, ne vedem data viitoare.